Bine v-am găsit, dragii mei din Zodia Berbec, oriunde v-ați afla. Bine ați venit tuturor pe canalul meu, Tarot Flor de Loto. Numele meu este Nina, pentru cei care nu mă cunosc, și ca de obicei mă bucur să vă am alături, atât pe dragii mei abonați, cum de asemenea și pe cei care poate sunteți pentru prima oară aici pe canal. Azi voi face o lectură generală pentru luna februarie, așa că, dragilor, toți cei care aveți soare, lună, Venus sau ascendentul în Zodia Berbec, atunci această lectură este de asemenea și pentru voi. Un aspect important de care de fiecare dată vă cer să țineți cont, și anume faptul că voi vă construiți viitorul, voi sunteți proprii stăpâni ai propriei voastre vieți, așa că vă rog din suflet să luați decât acele mesaje care rezonează cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii, pentru alte persoane care într-o mai mică sau mai mare măsură au o legătură cu Zodia Berbec. Bun, lămurite toate aceste aspecte, după cum bine știți cei care mă urmăriți de ceva vreme, la lecturile generale pentru luna în curs, luna care va urma, scoatem câte o carte din acest minunat oracol al frunzelor de ceai, câte o carte pentru fiecare săptămână a lunii februarie. Și haideți să începem și să vedem. Avem prima săptămână, a doua, a treia, și a patra. Și haideți să începem cu prima săptămână din luna lui februarie. Și avem pâine prăjită, da? Care ne spune că e posibil în prima săptămână din februarie să aveți parte de anumite probleme, acuzații, cineva să încingă spiritele așa. Acum depinde, poate să fie, nu știu, la nivel profesional, pe la locul de muncă, sau poate din păcate poate în relație, sau poate în general există aici cineva care vă va acuza de ceva anume, da? Sau care vă va crea ceva probleme. A doua săptămână vine cu Taurul, care spune să nu te lași și să nu dai un pas înapoi în fața opoziției. Arată forță, arată atitudine și arată de fapt cât de puternic poți fi. Este un îndemn de a nu te lăsa, indiferent de situațiile care se vor desfășura în prima săptămână. Avem în a treia săptămână avem Musca. Se pare că e o perioadă destul de slăbuță din punctul de vedere al sănătății. Puteți simți poate o ușoară anxietate, depresie, legat poate de un anumit aspect, o anumită situație care posibil să nu iasă chiar așa cum v-ați dori voi. Avem în a patra săptămână șoriceii care ne vorbește de discordie între prieteni sau între membrii familiei. Este o ultima săptămână din februarie, unde are loc chiar și alinierea de data aceasta a 7 planete. Cei care ați urmărit lecturile pentru sfârșitul de februarie, unde chiar existam niște lecturi care așa se numesc aliniere planetare, unde aveam 6 planete. În luna lui februarie, undeva pe 28 februarie, se va mai adăuga încă o planetă, planeta Mercur, care aduce cu sine, nu, energia lui Mercur a comunicării. Așa că e posibil oricum o să discutăm și o să fac o lectură specială pentru acest eveniment când va veni timpul atunci. Dar pentru voi, dragilor, în a patra săptămână din februarie se pare că anumite lucruri vor ieși la suprafață și nu e de mirare, pentru că întreg anul 2025 va fi un an în care toată mizeria de supreși va ieși la suprafață și ne va obliga și vă va obliga de asemenea și pe voi să faceți vrând anumite schimbări. Aceste discuții, aceste dezvăluiri posibil să fie legate de prieteni sau de anumiți membri din familie.
Haideți să mergem mai departe și să vedem ce vine pentru voi, dragilor, din punct de vedere profesional. Da, asta a fost așa o imagine de ansamblu, o imagine generală, dar acum haideți să vedem, să o luăm cu începutul. Și să vedem pe plan profesional ce vine pentru dragii mei din berbec. Și avem, chiar avem aici niște berbecuți. Avem niște berbecuți care se bat cap în cap, da. Se pare că în ultima vreme ați avut o perioadă destul de tensionată, probabil cu mici conflicte pe la locul de muncă, cu mici neînțelegeri, în care fiecare parcă o ținea pe a lui. Voi, chiar dacă alții poate nu au jucat tocmai curat vis-a-vis de voi, ați încercat să vă faceți treaba bine. Și e posibil de asemenea unii dintre voi să fi dat vreun interviu pentru vreun job, pentru vreun post și să fi fost mai mulți candidați decât în mod normal. Bun, în prezent avem diavolul, semnul Capricornului, poate vă spune ceva. Aici trebuie să vă spun că există oferte sau există anumite informații care destul de tentante, destul de interesante, dar la care voi va trebui să fiți tare atenți, da? Pentru că nu întotdeauna ce strălucește este și bun. Ne vorbește pentru unii dintre voi de istețimea de a obține ceva pozitiv din punctul ăsta de vedere profesional. Singura atenționare sau singurele două atenționări cu care vine această carte în prezent este să nu combinați dragostea cu munca, asta înseamnă cu, nu știu, relații pe la locul de muncă, sau să fiți atenți în permanență la ofertele care vă vin. Da? Pentru că nu toate sunt apă și vin, sunt unele pot fi înșelătoare. Dar în general, dacă vă folosiți inteligența, istețimea, este și un îndemn cu care vine acesta în 2025, să ne folosim un pic mai mult mintea, raționalul, da? Și să nu le lăsăm luați de val. Într-un viitor apropiat avem Steaua care, cu semnul Vărsătorului, steaua care îmi vorbește despre anumite speranțe, anumite vise ale voastre. Sunt șanse mari ca luna lui februarie să avansați, să obțineți un job chiar foarte bun, aș spune, doar că trebuie să-ți recuperezi forța de a merge înainte și încrederea în primul și în primul rând în tine și în forțele tale proprii. Așa cum bine am văzut aici, nu te da înapoi în fața opoziției, în fața celor care ți se opun. Haideți să vedem pe plan bănesc ce vine pentru voi. Dragilor, pe plan bănesc ați avut o perioadă destul de stabilă din punct de vedere financiar, așa, adică v-ați descurcat, nu a fost nici prea mult, nici foarte, ați fost destul de economi și probabil că ați pus ceva bănuți deoparte. Cert este că în acest moment e foarte curios că avem de două ori cifra 4 care vorbește de stabilitate și de foarte multă organizare. Se pare că unii dintre voi chiar aveți nevoie de această stabilitate, de a face un pic de ordine pe planul ăsta financiar și parcă și o nerăbdare de a trece la acțiune, de a face ceva concret. În prezent, cu patrul de spade, aș spune că chiar dacă în acest moment poate traversați o perioadă un pic de blocaj, nu este un blocaj care va dura, este, ca să zic așa, până când reușiți să... Nu cred așa ceva. Deci de 3 ori 4. De 3 ori 4, dragilor. Asta îmi spune că este important scopul pe care voi îl aveți. Aveți un plan bine pus la punct din punct de vedere financiar și se pare că nu vă veți lăsa până nu-l veți obține. Și e foarte interesant că în acest pachet de cărți de tarot, care se numește tarotul pastoral, avem... Asta să aprind un pic becul.
Avem deja, pentru luna lui februarie, avem deja 3 cupe pline și mai este o cupă, da, care are florile lângă, decât trebuie puse în interior ca să poată să aibă apă. Doar că voi veți avea oarece ezitare. E ca și cum ai zice, le-am pus la plan, am rezolvat, treimea, mai rămas una. Totuși, este ceva care vă pune în așteptare. Este ceva care încă parcă nu ați reușit voi să fiți atât de convinși. E ca și cum ai zice, trebuie să trăiesc ca să văd că într-adevăr este adevărat. 4 de cupe este cartea care îmi vorbește despre oportunități de a face bani, doar că, așa cum bine am spus, există ceva, o ezitare din partea voastră într-o anumită situație financiară. Ce aș mai avea de spus vis-a-vis de faptul că s-a repetat de 3 ori cifra 4, asta înseamnă că trebuie să vă spun că pentru unii dintre voi, din punct de vedere financiar, cineva are grijă de voi. De la distanță o face cu drag și dacă nu vorbim de acest lucru, atunci vorbim de un rezultat vizibil. Da, veți avea un rezultat vizibil din punctul ăsta de vedere material și ce ar mai fi de spus, faptul că sunteți protejați, aveți o anumită protecție și eu aș spune că de-a lungul lunii lui februarie, mulți dintre voi veți primi un semnal că sunteți pe drumul cel bun. Haideți să vedem pe plan amoros, pe plan sentimental, prima oară pentru cei care sunteți într-o pereche. Și aici avem o regină de bâte, o regină care sunt mai șanse să fiți voi. Nu știu, ați avut o perioadă în trecutul vostru recent, relativ recent, în care ați cam fost așa în centrul atenției. Această regină de bâte îmi spune că în relația voastră cumva fiecare a pus câte ceva. E posibil, nu știu, poate că între voi să existe chiar și un copil care să fi fost centrul atenției relației în sine, adică și al vostru și al perechii voastre. Da, adică cumva copilul a întărit într-un fel sau altul relația. De asemenea, pentru unii dintre voi, eu aș spune că ați avut un personaj, probabil dintr-o zodie de foc, berbec, leu sau săgetător, un personaj feminin care putea să fie o mamă, o soră mai mare, o soacră, da? Care a avut ceva, v-a ajutat. Da? V-a ajutat ca relația voastră cumva și-a adus aportul într-un mod pozitiv. Acum, fiind o lectură generală, ar putea foarte bine să fie și un bărbat, dar în principal este un personaj feminin. În prezent avem un paj de cupe care îmi spune că de asemenea, ne poate vorbi de un copilul din relația voastră, posibil într-o zodie de apă, rac, pești sau scorpion, sau cu ascendentul posibil într-o zodie de apă, sau despre ce ne mai poate spune? Despre, cum să spun eu, faptul că unii dintre voi, în prezent, parcă simțiți că vă reîndrăgostiți de perechea voastră. Că atunci când luați o decizie, în general încercați să vă folosiți tare mult intuiția, sau poate perechea voastră folosește foarte mult intuiția și de regulă faceți alegeri foarte reușite. Da? Folosindu-vă de intuiție, ori voi, ori perechea voastră, faceți alegeri iscusite, inteligente și eu aș spune că pentru unii dintre voi chiar se discută despre o naștere, ori despre o nuntă sau o logodnă mai serioasă. Dar este mesagerul dragostei, totul este perfect. Într-un viitor chiar vedem un 2 de cupe care îmi întărește și mai mult ideea aceasta unei căsătorii, oficializarea unei căsătorii sau a unei logodne sau pur și simplu
sentimentele dintre voi se vor întări și mai tare și există dragoste adevărată în relație, da? Există sentimente curate din partea fiecăruia. Acum, cei care sunteți singuri, poate în urma unui divorț, poate în urma unei despărțiri sau, din păcate, poate în urma... au mai ieșit toate cărțile astea, le voi pune aici, să vedem cine spune. Sau cei care nu și-au găsit până acum, în acest moment nu și-au găsit perechea. Trebuie să vă spun, dragilor, că ați traversat într-un trecut recent cu acest paj de spade. Ați avut destul de multă răbdare și v-ați gândit mereu că poate nu este momentul adecvat ca cineva să apară în viața voastră, chiar dacă poate erați destul de nerăbdători, cumva v-ați dat seama că totul vine atunci când trebuie, da, în timpul său divin. Avem în prezent judecata care vă îndeamnă într-un anume fel să faceți ceea ce este corect, să faceți ceea ce este drept. Judecata de asemenea mai vine și cu niște schimbări pozitive, dar în același timp și necesare. În ceea ce privește viața voastră sentimentală, dragilor, care sunteți singuri din zodia Berbec, cum de asemenea îmi spune că e posibil ca cineva să încerce să se reîmpace cu voi. Poate o veche relație și să încerce așa într-o modalitate relativ sinceră să se reîmpace cu voi, să avea așa o reconciliere. Cât privește, avem un 7 de cupe, magicianul și un cavaler de cupe. Trebuie să vă spun că chiar dacă vouă, aparent, lucrul ăsta e posibil să vă creeze și iluzii, dar iluzii de care să vă fie oarecum frică sau să aveți impresia că sunteți manipulați, dacă avem și magicianul, trebuie să vă spun că acest cavaler de cupe este totuși această intenție a acestei persoane va fi una care vă va cutremura, care vă va zgâlți așa din toate încheturile. De ce? Pentru că se pare că respectiva persoană chiar nutrește anumite sentimente vis-a-vis de voi, iar cât privește magicianul, aș spune că parcă descoperi o altă persoană. Parcă descoperi că nu e aceeași persoană pe care tu o știai. Ți se pare că este practic ceva utopic, ceva care e ireal. Dar trebuie să vă spun că persoana asta, într-adevăr, nutrește sentimente pentru voi. Adică mie cărțile îmi spun că nu ar fi vorba de nimic fals. Haideți să vedem ce numere importante am pentru voi. Am numărul 4, poate să fie data de 4 februarie sau într-o miercuri în care tu va trebui să faci, să îți dai seama să faci o balanță într-o anumită situație în care va trebui să fii foarte realistă, da? Deci data de 4 și eu aș spune că este o situație legată de comunicare, pentru că l-avem și pe Mercur. Deci veți avea o comunicare în care va trebui să fiți foarte echilibrați și foarte realiști în același timp. Da, nu știu, poate unii dintre voi își vor schimba forma de a gândi sau de a comunica, sau e posibil să descoperiți, să vedeți lucruri pe care înainte nu le puteați vedea. Dar oricum, cum îl avem pe Mercur aici, asta înseamnă că veți da dovadă un pic așa de agilitate mentală. Haideți să mai vedem. Și bineînțeles avem și zodia Gemeni, posibil să vă spună ceva, data de 3 și poate să fie în a 3-a săptămână din februarie sau cu o prelungire până la 3 luni. Ce ne spune această carte? De asemenea ne vorbește de comunicare, de a fi flexibil, de a fi inteligent,
de a nu vă implica poate prea mult emoțional posibil în data aceasta și din câte vedem aici avem pe 3 și pe 4 februarie și eu aș mai spune să căutați informații. În permanență căutați informații. Așa cum îmi place să o spun, informația face toți banii. Haideți să vedem cu ce persoane veți avea de-a face și voi cere cărților să-mi dea niște indicii inițiale de nume, prenume, porecle sau pseudonim de persoane cu care voi veți interacționa sau vor avea ceva importanță pentru voi de-a lungul lunii lui februarie. Și avem litera D, puteți să vă descoperiți chiar inițialele voastre. Dacă descoperiți inițialele voastre, adică prima literă cu care începe numele vostru, înseamnă că anumite informații din această lectură vă sunt destinate. Bun, și avem litera D, litera G, litera A, litera H, litera R, litera Z, Y, M și ultima literă W. Inițiale de nume, prenume, persoane cu care voi veți interacționa de-a lungul lunii lui februarie. Haideți să vedem ce mesaj are Universul pentru voi, dragilor, pentru această lună februarie. Și a căzut un mesaj. Ia să vedem. Desigur, vei face greșeli, dar cred că cea mai mare greșeală pe care ai putea să o faci este aceea de a nu încerca. Nu ai nimic de pierdut. La ceea ce tu gândești, te-ai gândit deja de foarte multă vreme. Așa că este momentul să-i dai drumul, e momentul să acționezi. Mai bine să spui, ups, am greșit, decât să spui, dar dacă aș fi făcut cu tare lucru. Noi suntem aici să-ți oferim sprijinul nostru. Este un mesaj pe care vi-l trimite Universul, divinitatea și așa cum bine am văzut în majoritatea lecturii, într-adevăr, ți se sugerează să nu te lași învins de absolut nimic ce vine în calea ta și eu aș mai adăuga aici. Era cât pe ce să uit, trebuie să vă spun că predomină foarte mult zodii de posibil și de apă, rac, pești sau scorpion. Trebuie să vă zic un lucru, știu că pare un pic ciudat, dar din ce mă uit eu aici, în afară de zodiile de apă care într-adevăr predomine, cam este cât un pic din restul zodiilor, adică puteți să regăsiți, nu știu, am una, două. Zodiile de aer de asemenea predomină, Gemeni, Balanță, Vărsător. Și e adevărat, mai puțin, dar nu deloc, zodiile de foc, la fel ca și tine. Berbec, Leu, Săgetător. Așa că, dragilor, este într-adevăr o lună cu un impact puternic și nu numai pentru voi, sunt sigură că și la celelalte zodii vor apărea lucruri interesante, dar este o lună care vine cu foarte multă energie pe care trebuie să o canalizăm către lucruri cât mai pozitive. Aceasta a fost lectura pentru voi, dragilor, pentru luna lui februarie 2025. Eu vă mulțumesc pentru prezența voastră ca de obicei. Vă invit cu mare drag să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja, cum de asemenea trebuie să mulțumesc din suflet tuturor celor care prin micile voastre gesturi, că dai un like, că lași un comentariu sau că o distribui, vă aduceți aportul în dezvoltarea acestui proiect minunat pe care eu l-am deschis aici pe YouTube, așa că mii și mii de mulțumiri tuturor și de asemenea aștept în continuare sprijinul vostru pentru că am nevoie de el și în special like-urile sunt foarte, foarte importante pentru algoritmul YouTube-ului. Așa că, dragilor, până data viitoare când ne vom reîntâlni, eu vă doresc tot binele din lume, multă energie pozitivă, profitați de energia universală cosmică de care vom avea parte și de-a lungul lui februarie, iar până la o nouă lectură, ca de obicei, să fiți iubiți, dragilor!